Dacă te gândești mai bine, ce poate fi mai înspăimântător decât să cazi prin aer cu peste 800 de kilometri pe oră dintr-un avion la o altitudine de 10.000 de metri, unde aerul este prea rarefiat pentru a respira, iar temperatura scade până la minus 40 de grade Celsius? Fiecare dintre aceste lucruri luate separat sunt periculoase, iar zborurile comerciale le includ pe toate în același timp. Nu-i de mirare că mii de oameni sunt speriați să zboare cu avionul. Până la urmă sunt protejați doar de un înveliș subțire de metal, însă sunt avioanele chiar atât de periculoase? Vestea bună este că statisticile sunt de partea aviației. Specialiștii au dovedit că avioanele sunt cele mai sigure mijloace de transport. Companiile aeriene ne spun că este de 1000 de ori mai sigur să zbori cu avionul decât să conduci un autoturism. Este mai periculos drumul până la aeroport cu mașina personală decât zborul în sine, cel puțin din punct de vedere statistic. Dar cum este posibil așa ceva? Ei bine, haideți să verificăm cifrele și să tragem propriile concluzii. Avioanele efectuează 138.000 de zboruri în fiecare zi. Asta înseamnă că sunt 48 de milioane de zboruri anual care transportă peste 5 miliarde de pasageri. Un accident aviatic are loc în medie odată la 16 milioane de călătorii cu avionul și în jur de 500 de persoane nu supraviețuiesc în toate accidentele care au loc într-un singur an. Dacă tragem o linie, o să descoperim că ai o șansă de 1 la 10 milioane să nu ajungi la destinație. Prin comparație, aproximativ 1,5 milioane de oameni vor face un accident de mașină anual din care nu vor scăpa. Statisticile spun că în jur de 3300 de oameni își vor pierde viețile în urma accidentelor rutiere în fiecare zi. Pe lângă asta, între 20 și 50 de milioane de persoane se rănesc anual în accidentele de mașină. Sunt și unii care nu sunt de acord cu această comparație și afirmă că este invalidă pentru că sunt mult mai multe mașini în lume decât avioane și distanța totală pe care o parcurg este mult mai lungă decât cea străbătută de avioane. Dar totuși, dacă facem calcule super complexe asupra kilometrilor parcurși pe număr de pasageri, tot un avion va fi mult mai sigur decât o mașină. Există un mit conform căruia nu ai nicio șansă să supraviețuiești unui accident de avion, dar are puțin de a face cu realitatea. Avioanele sunt construite de către oameni experți în aerodinamică și forțe gravitaționale. Hai să ne uităm din nou peste statistici. Au fost 568 de accidente de avion în America între anii 1983 și 2000. Numărul oamenilor care nu a supraviețuit a fost de doar 5% din totalul pasagerilor de la bordul aeronavelor. Chiar dacă nu luăm în considerare accidentele minore și ne referim doar la cele serioase care implică prăbușirea pe pământ, distrugerea fuzelajului avionului și izbucnirea incendiilor, numărul oamenilor care au supraviețuit este de 50%. Avioanele private sunt mai puțin sigure decât cele comerciale pentru că sunt luate mai puține măsuri de siguranță, iar piloții lor nu trebuie să treacă prin reguli atât de stricte. O altă credință populară este că transportul pe cale ferată este cel mai sigur mijloc de transport, însă statisticile arată că numărul accidentelor de tren este mai mare decât al celor de aviație, doar că acestea nu fac atât de multe victime și nu sunt chiar atât de mediatizate. Orice accident aviatic, chiar și unul de proporții mici, atrage imediat atenția mass-mediei. Catastrofele aeriene întotdeauna țin primele pagini ale ziarelor și sunt discutate mult timp după aceea. Vor fi zeci de păreri, opinii ale experților și fotografii de la fața locului. Toate aceste lucruri conduc la formarea unei păreri negative asupra faptului că aviația este un mijloc de transport foarte periculos. Cu toate acestea, investigațiile accidentelor aviatice confirmă faptul că acestea au loc de obicei datorită unei combinații de circumstanțe foarte rare care aproape nu au loc niciodată în același timp. Asta înseamnă că dacă un pasager se urcă la bordul unui avion la întâmplare în fiecare zi, din punct de vedere statistic, ar dura 21.000 de ani să fie implicat într-un accident aerian. Șansele de supraviețuire sunt mult mai mari dacă avionul se prăbușește pe apă, chiar dacă nu este proiectat pentru acest lucru. Specialiștii spun că o aterizare de urgență în apă sporește șansele de supraviețuire cu 50%.
Două dintre cele mai comune temeri pe care pasagerii le au la bordul avionului sunt defecțiunile ale motorului și turbulențele. Haideți totuși să vedem dacă într-adevăr este ceva de care să ne temem. Mulți oameni cred că dacă un motor cedează, avionul se va prăbuși pe pământ. Adevărul este că avionul nu este susținut în aer datorită motoarelor. Propria sa denumire în limba engleză, airplane, se referă la abilitatea de a plana prin aer. Hai să vedem ce spune fizica despre acest lucru. Când un obiect zboară prin aer cu mare viteză, apare o zonă de înaltă presiune sub acesta. Cu cât viteza este mai mare, cu atât mai puternică va fi presiunea formată. Dacă ambele motoare cedează în mijlocul zborului, ceea ce aproape că nu se întâmplă niciodată, inerția nu îi va permite să cadă drept în jos, va coborî încet și treptat pe măsură ce înaintează. Într-o astfel de situație, avionul poate plana timp de 50 de minute. Crezi că ai putea conduce o mașină dacă ar avea motorul defect? Mă îndoiesc de asta. Aerul este ca un fel de drum pentru avioane. Dacă îți imaginezi că aerul este o prăjitură cu mai multe straturi, acesta va avea densități și temperaturi diferite. Aerul nu este uniform, este format din diferite gaze. Să spunem că, după decolare, când avionul s-a înălțat, autopilotul reduce tracțiunea motorului, ceea ce poate fi perceput de corpurile voastre ca o cădere. De asemenea, se poate simți ca o cădere atunci când avionul se îndreaptă către o anumită înălțime, însă de fapt coada se ridică la același nivel cu partea frontală a avionului. Avionul poate să înceapă să vibreze atunci când trece prin straturi de aer cu densități diferite. Cunoaștem acest lucru sub denumirea de turbulențe. Ar putea fi comparat cu o mașină care merge pe un drum cu denivelări. Ai putea fi furios că drumul este accidentat, dar nu ai crede că viața ți este pusă în pericol, nu-i așa? Probabil că și piloții cred același lucru. Uneori, turbulențele pot avea loc atunci când cerul este senin sau sunt doar câțiva nori și se numește evident turbulență pe cer senin. Este mult mai dificil să o detectezi dinainte și în acest caz, pilotul nu va avea șanse să avertizeze pasagerii că urmează o zonă cu turbulențe. Este mult mai predictibil atunci când cerul este înnorat și avionul zboară deasupra mării sau munților. Pilotul va aprinde niște lumini speciale de avertizare și va anunța pasagerii să-și pună centurile de siguranță cât mai repede și să stea pe scaunele lor. Voi ați experimentat vreodată turbulențe severe pe timpul zborului? Eu da, răspundeți-ne în rubrica de comentarii. Turbulențele sunt destul de comune și de obicei sunt atât de slabe încât de cele mai multe ori pasagerii nici nu le observă. Turbulențele puternice nu se întâmplă la fel de frecvent. Cu toate că pot cauza disconfort sau pot să zdruncine pasagerii în cele mai extreme cazuri, acestea nu provoacă niciun rău avionului în sine. Construcția avioanelor moderne este menită să reziste celor mai periculoase condiții, astfel încât învelișul, motoarele și alte părți ale acestora să rămână intacte. Vântul puternic poate reprezenta un pericol real în timpul decolării și aterizării, dar, în acest caz, pilotul va apela la un aerodrom de rezervă. Luând în considerare toate acestea, cel mai periculos lucru care ar putea apărea datorită unei turbulențe ar fi dacă un bagaj de mână ar cădea din compartiment și ar lovi pe cineva. De aceea, însoțitorii de bord au grijă ca tot ce se află deasupra capului să fie securizat. Dar cine se află la conducerea echipajelor de la bordul avioanelor și are în vedere toate aceste reguli de aviație? Sistemul aviației este construit sub forma unei piramide ideale care are în structura sa miliarde de dolari, milioane de angajați și zeci de companii aeriene. Însă în vârful acestei piramide se află Organizația Internațională a Aviației Civile care face regulile aviației. Ea controlează numărul orelor de zbor al tuturor piloților din întreaga lume. Specialiștii fac calcule matematice care să ajute la aterizarea avioanelor în siguranță, unde diferența dintre ele poate să fie de doar 40 de secunde. Întreținerea și certificarea avioanelor, chiar și standardele de mâncare ale piloților, sunt controlate de aceeași organizație. Ea are o regulă strictă în ceea ce privește alimentația piloților. Toate mesele echipajului sunt preparate separat și doi piloți nu pot mânca aceleași alimente. Motivul este ca al doilea pilot să-l poată înlocui pe primul dacă mâncarea i-a cauzat acestuia probleme. În cele din urmă sunt și ei tot oameni. Dar uneori piloții par a fi mai mult supereroi decât oameni obișnuiți. Persoana care manevrează avionul a studiat pilotajul pentru ani de zile, ceea ce este mai mult decât a studiat cineva vreodată pentru a conduce un autoturism.
De asemenea, piloții pot vorbi mai multe limbi, pot avea aptitudini excelente în IT, să aibă reflexe extraordinare și o vedere foarte bună. Când se antrenează în simulatoare de zbor speciale, ei trebuie să controleze situații cu un anumit grad de dificultate. De aceea, un pilot este capabil să rezolve aproape orice problemă apărută în zbor folosindu-și capul sau mâinile. Cu toate acestea, organizația afirmă faptul că și cei mai experimentați piloți ar putea face o greșeală. De aceea există întotdeauna un al doilea pilot și alte sisteme de rezervă. Ceea ce trebuie controlat în întregime de pilot este decolarea și aterizarea avionului, pentru că în mijlocul zborului acesta este pe pilot automat. Asta nu înseamnă că piloții nu fac nimic și că doar stau în cabină în timpul zborului. Se află în permanentă legătură cu centrul de comandă al zborului, ajustând autopilotul dacă este necesar și se asigură că totul este sub control. Toate acestea pentru a-ți face zborul confortabil și plăcut și pentru a te duce la destinație viu și nevătămat. Dacă te simți nesigur în acel scaun aflat la 10.000 de metri deasupra pământului, doar amintește-ți de acest videoclip și bucură-te de zborul tău. Însă fii atent în timpul condusului către aeroport. Aș dori să închei cu o întrebare. De câte zboruri cu avionul ați avut parte până acum? Eu am zburat de 18 ori și cum călătoritul este pasiunea mea principală, sper ca acest număr să se dubleze în 2020. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!